Intervenție în forța pompierilor din Târgu Mureș. Un restaurant din zona centrală a orașului a fost cuprins de flăcări și a ars ca o torță. Nu au fost înregistrate victime, dar pagubele materiale sunt însemnate. Incendiul a izbucnit la unul dintre restaurantele aflate în piața teatrului din orașul Târgu Mureș. Semnalul de alarmă a fost dat de persoanele care se aflau în zonă, speriate de fumul care venea din direcția localului. La fața locului au fost mobilizate în regim de urgență mai multe echipe de intervenție. Din cauza distanței mici dintre clădiri, există riscul ca incendiul să se extindă și la alte imobile. Pompierii s-au luptat minute bune pentru lichidarea incendiului. Nu au fost înregistrate victime, dar pagubele materiale sunt însemnate. În urma incendiului a fost afectată o suprafață de aproximativ 150 de metri pătrați. Autoritățile au deschis o anchetă pentru a stabili cu exactitate cauza care a dus la producerea incendiului.